Salutare și bine v-am găsit la bine v-am găsit la un alt episod de Samp. De data asta suntem tot pe același server, sigur. Da. V-am zis că o să mai postez cu serverul ăsta, chiar mi-a plăcut. Da. Și de-aia, poate eu încep o serie cu el. Fără alte vorbe, să începem să jucăm. Văd că avem și sistem de semnalizare. Stați că mă sunt ceva. Ce are, mă? Ce? Bă, ia, vezi că filmez. X. Ce deathmatch-uri! Ce, mă? Vine, se urcă FBI-ul pe mașină și începe să tragă mine. Aia, mă, bine. Bă, să zic numele meu sau? Da, el este Cristi. Salut. Dar băi, frate, cred că din nou mai fac cu YouTube, îmi abonez la tine, Petri, și te abonezi tu la mine. Pot fac promovare. Îmi faci promovare? Da. Deci, fac contul de Skype, așa, și fac contul de YouTube, și vreau să n-am ce am făcut eu și de Minecraft. Ok. Și vreau și eu să fac o promovare. Stai să zic ceva la YouTube, la cine să uită să zic ceva, să zice frumos, bine? Ok. Deci, cei care vă uitați la acest videoclip de pe acest canal al vostru, vă rog să nu uitați butonul de like, mâna sus, butonul de Butonul de like mă ajută enorm. acela îl ajută foarte mult pe Pepe și dacă îl susțineți o să înceapă alte serii de Minecraft și Eurotruck Simulator și alte jocuri mai frumoase sau e frică lucrul să-i apucă. De bine. Depinde data avem like-uri. Câte like, dacă strânge 10 like, tot să vezi Pepe. Da, 10, 5, așa. Și dacă nu îndrăcăm de like la episodul ceara cu jocul cel nou care se joace, o să joace Samp în continuare. Dacă o să strângă mai multe like la Samp, o să puteți alții. Da. Pe YouTube. Dacă nu îți postezi. Ce? Poftim? Nu știu. Deci YouTube, dați uitați cei care o să vizionați acest videoclip să țineți minte ce v-am zis, nu Petre? Da. Deci, și dacă mă fac eu un canal, la mine nu trebuie să vă abonați, că eu îmi fac așa de plăcere. Eu. Dacă vreți voi să vă abonați, o să fac o promovare la Petre, o să fac și la jocul lui Samp și Minecraft, ce joacă el, o să fac promovare și într-o seară facem eu cu Petre live, nu Petre? Da. După ce o să fac calculatorul și după ce vin seara, de la 5, 4, nu știu. Da. Și, deci, țineți minte, ce am zis? Așa. Deci eu pe Petre să vorbesc, eu tac. Da, liniște. Să nu închizi Petre telefonul. Ce să fac, ce să fac? Dar Petre, Da.
Fă-ți acolo mă la volum. Să zic mai tare la microfon. What the fuck? Pavel Mihai 112. Te-a omorât? Nu, dar băi aici. Cineva. Hai să-i furăm așa. Stop. Stop. Să știți YouTube că nu-i ușor de YouTube. Întrebați-l și pe Petre, că Petre am știe că el a postat. Da. Spune-le Petre cum e. Să știți că nu e ușor să fiu YouTuber. Poate zice că îl fac și de plăcere, dar de-aia zic să dați like, pentru că e foarte greu să postez, să... După ce te obișnuiești, așa mai crești și tu și te obișnuiești. În vreo 50 de abonați. E ușor, dar directorul de la Lezen într-un episod a spus că la început tare greu să postezi de asta, știi? Uitați și pe Petre, că Petre știe că sunt mai multe. Da, E adevărat? da. Și când făcea la început, au făcut un film cele din istorile vechi, cele mai populate. Deci, el nu s-a recunoscut bine. El n-a știut că cine-i ăsta. N-a știut. Cine? N-a știut deloc. Deci, pentru tu am vorbit sau prea vorbit mai mult. Dar bine, vorbeai. Ok. Hai să-mi iau și o mașină. Bine, spune-le și ce ai făcut tu. Cum a fost astăzi, bine, mi-ai fost, știi tu. Da, asta am, da. Am intrat așa de târziu, am avut banchet. Adică el a avut banchet. Bă, dar nu-ți place? Păi, am avut banchet la 4 și el m-a invitat. Eu am fost de-a patra și l-am invitat, tu, Petre. Da. Asta nu pot niciuna că nu l-am invitat. Să mor eu. Că l-am invitat, Petre. Să murim noi doi dacă nu te-am invitat. Nu? Da. Ia uite, poate cer interviul ăsta de imediat. Petre, trebuie să puțin să vorbești. Când ai nevoie să vorbești. Bine. Bine. Dar poți vorbi. Zici ce vrei. Bine. Vorbesc în locul tău sau zic eu? Ok. Vorbesc în locul tău sau zici tu? Ha, zic eu în locul tău sau Vorbești. Deci, Petre joacă, da? Așa-i? Da. Pe ce server, Petre? Zici. Depinde să orică servere mix. Dacă tu ești pe același server ca Petre, o să fii la fel de scriere, lași un de scriere. Da. O să la serverul unde scrie ce să scrie pe acolo cum se scrie, ce aveți de scris, eu nu știu că mă trimisă. O să mai spune el în alte video, nu mi se apără, dar dacă nu mi se apără de lui, nu îl omorâ. Cum adică? Petre, Ah. Petre, dacă vreți să dea contului de Skype, o să fiți Îl las în descriere mereu. deci ați auzit că la fel de scriere mereu și căutați, dar cere dacă este să dai și textul sunați, dacă nu răspunde la școală, până la câte ore săptămână, în fiecare săptămână. Da. Nu, în fiecare săptămână, până la cât stai. Păi, de la 12 vin și atunci mă încep să filmez. Da, și la cât vrei să pui de tipă de fapt? Ce? La cât poți să de tipă de acesta, Petre? Acum. Depinde cât durează. Deci, succes, Petre, doresc tot ce mai bun pentru la YouTube. Mersi. Îmi doresc foarte mult că
să am abonați. Eu nu m-am abonat, dar din sus pe el. Dar el s-a abonat așa că poate, de pe alt cont al lui. Da. O să mă abonez și eu după ce o să am telefonul, adică telefonul să mă abonez pe calculator nu. Și tot filmele la YouTube și la PC. The fuck, nu. Dacă tot o să ce episodul mai este. Nu știu. Bă, nu știu, poate încheie episodul, că Cât vei? vreo 5. Lasă până la 5. Ce? Lasă până la 5. Dacă vrei pune pe mult pe mine să mă aud. Da. Hai că-l opresc. Ha? Hai că poate mai postez tot azi, dar mai imediat.